prieteni, acum hai să vedem ce e în advent calendar. Că eu am fost la bunici să împodobesc bradul. Și am ajuns la 10-a zi. Oh my god, cât de repede a trecut timpul, mi se pare? Wow, geleul Gummy Bear. Și? Wow! Ce este? Este un joc. Să te joci așa. E o pisicuță? Da. Și aici? Și aici? Cred că sunt iarăși lumânărele. Da, v-am zis eu că sunt iarăși lumânărele. V-am zis! Zici pe 10, hai să vedem ce cărticic o să citim. Wow! Ce? M-am bucurat, dar nu știu fata. Parcă o știu. Ia să vedem ce scrie. Nenfricata. Nenfricata. Da, dar este pe Netflix film cu ea. L-ai da, văzut? Parcă o știu, dar nu am văzut filmul. O recunosc, dar nu am văzut filmul. Prieteni, de astăzi am un nou advent calendar. Dar acum e gol, fiindcă l-am deschis la mamaie. Dar vă arăt ce dulciuri erau în el. Am primit așa elf. Mai țin minte de la ce număr, deci să nu mă întrebați. Aici tot o bomboană. De la Milka. Aici un nou Kinder. Aici o bomboană. Voi ați mai văzut așa o mici Kinder? Deci, există așa ouă mici Kinder, există ouă normale și mai există unele gigantice. Și astea sunt toate mărimile. Am primit și un glob surpriză de la mamaie. Un Olaf. Și nu știu unde să-l punem. Avem deja multe decorațiuni din advent calendar. Numai nu știu unde să-l pun. Adică l-avem pe Pegas, l-avem pe Candy Candy și acum nu știu unde să pun asta. Eu zic acolo. Unde? Acolo. Aici? Nu, mai în față. Aici? Acolo. Nu, prea în spate, mai în față. Așa? Așa, da. Oh, e prea greu? E prea greu, îl punem jos. Să-i găsim alt loc. Uite aici. Da, acolo. Avem șoporci pentru... Dar nu se vede. Așa? Nu, ia încearcă aici. Unde? Aici, jos. Așa? Da. Super. E destul de greu, nu? E frică. Da, super. Vine super aici, chiar era un gol. E, dă frumos și e foarte păcat să-l punem jos, se dă foarte frumos. Acum o să vă arăt câteva cadouri care le-am primit de la Paris. Prima dată avem un glob cu bel, care stă pe cățeluș. Dacă știți povestea, cățelușul care se mișcă și vorbește cu ceșcuța. Și trebuie să le spunem abonaților tăi mai noi, care sunt mai noi pe canalul tău, da? Că numele canalului Belaneli vine de la prințesa mea, Bel. De la prințesa ta preferată. Da. Și Aneli este prenumele tău. Da. Aveam nevoie de două nume și am căutat, adică, pe lângă prenumele tău încă unul. Da. Și tot ne-am chinuit și dintr-o dată am găsit acest nume. Prin primele videouri să vedeți că mi-a venit dintr-o dată ideea. Adică eu am canalul meu și eu i-am dat numele canalului meu. Tu? Da. Da? Da. La vânătoarea, parcă la vânătoare de ouă prin casă, să nu mai știu ce era. Ouă, nu mai știu ce era. Și tot din povestea lui Bel avem și
Cine ghicește? Cine sunt ăștia? Mămica și copilul. Adică ceainicul? Și ceșcuța. Și ceșcuța. Ce frumos. Și tot e un glob. Și puteți să le folosiți ca și un oruc, ca un roman, ca un decor, dacă deja aveți multe globuri în brad. Și aici avem turnul Eiffel. Wow, ce frumos e. Pe asta vrei să-l punem în brad? Nu știu. Aici? În glob de zăpadă? Acum este ceva foarte special pentru oamenii care au fost în Paris și n-au reușit să viziteze tot Parisul. Trebuie să luați așa carte și o să vedeți întregul oraș. Aici este harta și sunt așa. Și mi-a zis o prietenă că au fost în Paris și că acolo sunt foarte mulți porumbei. Și aici zice informații de ce e. Aici e Arcul de Triumf. Așa. Și scrie în engleză. Și așa poți să vezi mai multe clădiri și case. Și este pe zile, vedeți? Uite, acolo era dimineața, acolo, aici este la apusul. Aici deja e noapte și este în engleză și îmi se pare foarte fain. Și aici scrie o mică informații, când s-a construit, când a fost finalizată și tot așa. Și îmi se pare foarte fain așa această carte. Și pentru cei care n-au fost în Paris, îmi se pare foarte fain pentru un cadou. Și o să o citesc neapărat. Trebuie să o luați. Bună, prieteni! Astăzi este ziua 11 și începem de mașină. Ghiciți unde plecăm acum, veniți după mine! Vedem ce este în șosețică la 11. Am primit o acadea, glob și ceva aici. Wow, și mai este azi. Wow, și Nutella! Hai să vedem ce este. O să citim cărticica, să știți că eu nu mai țin minte, deci este pe sors. Este pe ce? Pe sors. Wow! Wow, wow, wow! Peter Pan! Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan. Acum mă duc ciorbă de burtă. E foarte bun. Asta e tradiția ta când ajungi la munte? Da. Poftă bună! Miroase foarte bine. Și tradiția când vin eu la Sinaia este să mănânc papanaș, papanaș. Prieteni, am o mare, mare, mare surpriză pentru voi. Fix în prima zi când am venit la Sinaia, ninge! Doar că este prea cald și se topește din prima. Nu e zăpadă artificială, e zăpadă reală. Vedeți? Nu cred că vedeți pe cameră, dar ninge foarte bine. Și nu este decorativă. Adică nu e din plastic. Așa noroc să avem. Deci, am avut două norocuri pe anul ăsta. Prima oară când a fost 1 decembrie, dacă v-am mai întins minte, a nins puțin vreo oră, cam așa. Și când am venit la Sinaia, brusc a nins.